Scumpa și draga mea soră, ai fost printre puținii oameni care mereu m-au înțeles. Chiar și atunci când am greșit, mereu m-ai iertat și ai știut să mergi mână de mână cu mine. Ai fost pentru mine, nu numai sora cea mai mică, ai fost pentru mine cea mai bună prietenă. Atunci când am plecat departe de casă, ai înțeles că o să-mi fie greu. M-ai ajutat să-mi cresc copiii și atunci când am zis să mă ajuți, ai dat mereu o mână. Ce m-aș face